Salut și bine v-am regăsit în acest filmuleț. Da, răceala nu prea vrea să mă lase. Vocea, în schimb, dă semne că ar vrea să mă lase așa câte puțin. Dar profit de câteva momente de liniște și am să fac un filmuleț în care să răspund la unele dintre cele mai des adresate întrebări referitoare la copii. Din experiența mea, cred că, nu știu, un procentaj destul de mare dintre copilași fie acceptă suzeta, fie își sug degetul. Sunt foarte puțini cei care nu fac niciuna dintre astea, dar în cazul acesta este posibil să se atașeze foarte tare de sân și să nu adoarmă altfel. Asta este o a treia categorie. Însă eu vreau să vă vorbesc despre primele două, suzetă și subtul degețelului, pentru că eu le-am experimentat pe amândouă, cea cu degețelul la Melissa și suzeta la Daniel. Și vreau să vă spun cum am procedat eu. Melissa și-a subt degețelul până la 4 ani și 2 sau 3 zile, nu mai țin de exact. Când era mai mică, de la 2 luni, de la fix 2 luni a început să-și sugă degețelul. La început îl sugea doar când era pe burtă, doar atunci îl găsea, dar pe la 2 luni jumate, 3 luni, deja îl sugea și când stătea pe spate. Deci îl sugea degețelul, în special când era obosită sau când era, nu știu, supărată, se autoliniștea cu degețelul, își sugea degețelul. Micuță fiind, am încercat așa să vedem cum am putea să o dezobișnuim. La un moment dat i-am pus așa pentru o perioadă scurtă de timp, i-am pus un plastre pe deget, dar ea nu putea să-l dea jos, dar mi-era milă de ea când o vedeam că își dă seama că ceva nu e în regulă și că o deranjează și n-am putut să fac nimic. După care am încercat să îi punem pe deget ojă din aceea foarte amară, care se folosește pentru cei care își rod unghiile. Nici aia nu a avut succes, pentru că ea își băga în continuare degetul în gură, chiar dacă se strâmba, și am gustat și eu să văd ce gust are și avea gust oribil și iarăși mi s-a făcut milă de ea și nu am mai dat-o, deși pentru la un moment dat era destul de distractiv, venea singură la noi să o dăm cu oja aia, care nu știu, de fapt nu era oja, era ceva, o soluție amară, deci ea nu avea nicio problemă cu chestia asta. Și altceva nu am mai făcut, deși am primit sfaturi, să o dau cu ardei iute, să-i pun piper, să-i pun nu știu ce alte lucruri. Sincer, astea mi se par foarte traumatizante și nu i-aș fi pus niciodată așa ceva pe deget. Unu, că mă gândesc că poate își dă la ochi sau cât de neplăcut trebuie să fie așa pentru un copil să guste ceva iute în condițiile în care n-am mâncat niciodată ceva iute până atunci. Și am zis că nu voi face lucrul acesta și am început de vorbă bună. Și pur și simplu îi explicam, uite, se deformează degețelul, ți se deformează dinții, ar fi bine să nu mai sugi degețelul. Deci să zic așa că de pe la vreo 3 ani, că până la 3 ani mi-a spus și dentista că este în regulă. Era o doamnă, mi-a spus că este în regulă dacă își suge degețelul până la 3 ani, dar să nu o lăsăm după 3 ani, că atunci poate să-și strâmbe foarte tare dinții. Există riscul acesta. Nu la toți, dar sunt cazuri. Și practic până la 3 ani am stat destul de liniștită. În perioada asta ea deja se acomodase foarte bine la grădiniță, dar de la 3 ani am tot încercat să-i povestesc, să-i explic, să-i spun ce se poate întâmpla, să o conving cumva să renunțe la degețel și bineînțeles că nu am avut succes. Până când, la câteva zile, 2-3 zile după ce am plinit 4 ani, ne-am dus la dentist pentru un control de rutină. Îmi doream să vorbesc și eu cu dentistul să vedem dacă au început să se strâmbe dinții, dacă este periculos, dacă putem folosi periuța electrică și lucruri de genul acesta și am zis ok, îmi fac o programare și mă duc cu ambii copilași, și cu Melissa și cu Daniel la dentist. Și tot ce s-a întâmplat la dentist a fost, nu știu, parcă așa, un vis. Dentistul s-a uitat la dinți, a spus că a lăudat, a spus că are dinți foarte frumoși și foarte albi și se vede că sunt îngrijiți bine și
că face o treabă bună cu spălatul pe dinți. Bine, de fapt, noi o spălăm pe dinți bine și după aceea o lăsăm și pe ea să exerseze. Dar am spus că facem o treabă foarte bună, că toți dinții ei și măseluțe și tot arată impecabil. Și îmi spunea mie dentistul că, știți, doamna Gheorghe, ar fi bine să o dezvățați de degețel, că îi poate afecta dantura. Și m-am uitat la dentist, Melissa era pe scaunul acela și am spus, vă rog frumos să-i explicați ei lucrurile acestea, pentru că eu le știu și le-am spus, dar fără rezultat. Și dentistul atât i-a spus, nu știu, cred că asta 2-3 minute de vorbă, că i-a spus, uite, dacă suge în continuare degețelul, pe lângă faptul că ți se deformează degețelul, dar este posibil să ți se deformeze dinții, să nu mai poți să muști corect, să nu mai poți să zâmbești frumos, lucruri de genul acesta. Deci cam chestiile astea i-a povestit. Bineînțeles, în germană, Melissa a înțeles totul în germană și, practic, Melissa atunci, în fața dentistului, a promis că nu își va mai suge degețelul. Dentistul, într-adevăr, era un bărbat destul de înalt, destul de bine făcut, dar foarte blând și foarte calm. Deci nu cred că a speriat-o dentistul și nici eu nu am amenințat-o după aceea, vezi că te duc la dentist sau îi spun dentistului sau ceva de genul acesta. Practic nici nu a fost nevoie, pentru că din secunda în care noi am ieșit din cabinetul dentistului, ea nu și-a mai băgat degețelul în gură. Deloc. Conștient. S-a mai întâmplat de vreo 2-3 ori în somn. Deci ea practic dormea și atunci și-a băgat degețelul în gură, dar am observat și l-am scos. În rest, trează așa, nu și-a mai băgat degețelul în gură. Într-adevăr, primele zile o vedeam că este mai agitată, ca cineva care se lasă de fumat. Ceva de genul acesta, să vă imaginați. Pur și simplu nu-și găsea locul, își frământa mânuțele și tot spunea, nu știu dacă o să reușesc, mi-era așa milă de ea, nu știu dacă o să pot, eu nu mai vreau să-mi sub degețelul, dar nu știu dacă o să reușesc să fac lucrul acesta, cum să fac, era așa foarte... Și am zis, zic, o să reușești, uite, încet, de fiecare dată când îți vine să-ți bagi degețelul în gură, nu îl bagi și faci altceva. Și pur și simplu ea a luat decizia și ea s-a ținut de lucrul acesta și sunt 6 luni de când ea nu își mai suge degețelul și sunt foarte bucuroasă de lucrul acesta. Nu mă așteptam să fie atât de ușor, probabil nu la toată lumea este atât de ușor. Sunt cazuri în care renunță mai repede, cazuri în care renunță mult mai târziu, cazuri în care afectează dinții, cazuri în care nu afectează dinții, însă eu sunt foarte mândră de ea, de felul în care a abordat toată situația și cum s-a comportat și practic asta am făcut noi. Dar am încercat așa în perioada aia cumva să o ajut să-și mențină o stare mai calmă, să nu se agite, să nu se supere, pentru că în general când se supăra atunci căuta mai mult să-și sugă degețelul și pot să spun că a reușit. Deci asta este tot ceea ce am făcut blând, fără traume, fără piper, fără ardeiute și alte lucruri. Deci am spus, alea două chestii am încercat, dar nu m-a lăsat inima să continui cu ele. Și acum să vă spun scurt despre Suzeta lui Daniel. Daniel a renunțat la Suzeta acum aproximativ vreo 6 săptămâni. Eu, sincer, aș fi vrut să-l las și pe el cu Suzeta până la 3 ani. El a renunțat undeva la 2 ani și 2 luni. Eu aș fi vrut să aibă Suzeta în continuare pentru că știam că urmează acomodarea la grădiniță și mă gândeam că în cazul în care este nemulțumit sau plânge sau așa, cu Suzeta se mai liniștește. Și întâmplarea a făcut ca el să renunțe la Suzeta paralel cu grădinița. Deci când a început grădinița, prima zi a avut Suzeta, după care nu a mai avut. Și de ce nu am avut Suzeta? Pentru că lui i-au ieșit, nici acum nu i-au ieșit de tot, dar îi ieșeau caninii și îl dureau, ieșeau și sus și jos și îl dureau foarte tare gingiile. Și ce făcea? Rodea Suzetele. I-am tot cumpărat și le rodea, de pur și simplu, nici măcar nu le ținea 24 de ore și le rodea. Și am spus, Daniel, nu le mai rode, pentru că nu pot să stau în fiecare zi să dau 7 euro pe două Suzete ca tu să le rozi în 5 minute. Deci am aruncat Suzete
noi, abia sterilizate, le-a băgat odată în gură, le-a rost, le-am arătat și am spus, Daniel, asta nu este treabă, ce faci tu. Nu ține mai roade, că mami nu are de unde să-ți dea altele noi de fiecare dată. Bineînțeles, el le-a rost pe toate. O aveam doar pe cea de la grădiniță și care, na, s-au mai pierdut prin casă unele și le-am găsit după aceea. Dar cea de la grădiniță pe care o duceam la grădiniță a rămas și eu pe aceea o și păstrez. Dar pe celelalte pe toate și le-a rost. Și atunci, practic de fiecare dată când cerea suzetă, îi dădeam suzeta roasă. La început, prima dată când și-a rost prima suzetă, eu nici nu mi-am dat seama că este roasă. Că se vedea foarte, foarte puțin dacă te uiteai atent. Și eu nu-mi dădeam seama că e roasă, știu, eu dădeam și o scuipa. Eu dădeam o scuipa. Cerea suzetă, eu dădeam o scuipa. Ziceam, Daniel, zic, da, vrei suzetă sau nu vrei suzetă? Hotărăște-te. El cerea suzetă și blea. Mai bine, nu i-am dat suzetă, a trecut prima noapte așa fără suzetă. Eu credeam că se dezvață fără să facem noi absolut nimic, fără să fie nevoie să îl influențăm, să le ajutăm în niciun fel. După care mi-am dat seama că de fapt el rosese suzeta aia, am zis ok, i-am dat altele, i-am mai cumpărat, le-a rost, nu i-am mai luat altele, i le-am lăsat pe alea roase o câteva zile, le molfăia, trăgea aer, nu-i plăceau, le punea jos, după care le-am aruncat și pe acelea la gunoi și practic el nu a mai primit suzetă. Mi-era teamă că ar lua-o de la Felix, dar niciodată nu s-a întâmplat lucrul acesta, nici când avea și el suzetă, nici după aceea, pentru că făcea diferența, știa care sunt ale lui și care sunt ale lui Felix. Și nu i-a mai dat suzetă și uite așa, s-a dezobișnuit. Proba cea mare a venit la aproximativ o lună și ceva, când și-a găsit suzeta pe care am avut-o la grădiniță și pe care eu intenționam să o păstrez și încă o păstrez. A găsit-o, bineînțeles, mă gândeam, zic, na, gata, până aici a fost, o să reia suzeta, o să ceară, mai ales că își trecuseră și durerile de la dinți, zic, na, dar mamele mai roade. Și l-am lăsat, da, ce puteam să fac, să o ascund, a văzut că era acolo, era evident, na, a cerut-o, știa că e a lui, i-am dat-o, a băgat-o în guriță, am înfăit-o de două ori și nu i-a trebuit. Mi-a dat un eșez că nu-i trebuie, că este plea. Era așa, zice, când ceva nu-i place, este plea. No, bun, nu i-am mai dat suzetă, m-am bucurat, i-am spus băiețel mare, da, ție nu-ți mai trebuie suzetă, nu, super. Am mai trecut vreo două săptămâni și am găsit o altă suzetă sub dulap. Nu știu cum a dat-o sub dulap, că dar mai făceam curățenie acolo. Dar era atât de lipită de perete și cu piciorul dulapului că nu se vedea, dar el a dat o mingiuță sub dulap. S-a uitat și, bineînțeles, fiind suzeta lui, imediat a recunoscut-o, a văzut-o pe întuneric sau, mă rog, semi-întuneric. Și mi-a arătat sub pat acolo să îi scot biluța. Ok, am scos biluța și tot mi-a arătat. Mă gândeam, zic, dar ce vezi sub pat, că nu mai e nimic. Și tot mi-a arătat. Până m-am uitat eu mai bine și am văzut suzeta. Am scos-o, n-am vrut să-i o dau, dar s-a ținut de mine să-i dau suzeta. Am zis, ok, hai că ți-o dau. Exact aceeași reacție, a luat, am oferit-o de două ori și a spus că nu-i trebuie și pe aceea, chiar am filmat în vlog, s-a dus singur și a aruncat-o la gunoi. Și nu pot să spun că de bucuroasă și cât de mândră sunt de el și de atunci nu am mai dat suzeta. Deci, practic, a renunțat singur la suzeta pentru că le-a rost pe toate. Nu i-am cumpărat altele, adică i-am cumpărat câteva, dar am încetat să mai cumpărăm, nu le vrea pe cele roase și astfel s-a dezvoltat. Și acum nici nu mai caută, nici nu mai trebuie. Primele nopți au fost mai grele pentru că se mai trezea, căuta suzeta și pe timpul zilei mai căuta suzeta, mai zic că el stătea destul de mult, dar eu îl și lăsam. Adică eu nu-mi doream să îl dezvăț de suzeta și am zis ok, până nu ne apucăm să renunțăm la suzeta, ține nene suzeta cât îți cade ție bine. Când am renunțat la suzeta, nu... Bineînțeles că nu le lăsam la îndemână, dar a dat de ele. Da, și a renunțat singur. Melissa a renunțat în urma unei discuții la dentist, când avea 4 ani și câteva zile. Iar Daniel a renunțat la suzetă la 2 ani și 2 luni. Dar tot așa, mie mi se pare că a renunțat blând, a renunțat ușor. Fără traume, nu cu iuțeală, cu usturime la limbă, cu lucrurile astea. Deci eu astea nu aș putea să le fac niciodată. Dar, dragilor și dragilor, cam aceasta este experiența noastră cu suzete și degetel. Felix acum este undeva la mijloc.
El este alăptat, toți amândoi au fost alăptați, și Melissa și Daniel. El ia Suzeta foarte bine, fără nicio problemă. Când nu este Suzeta acolo și nu e nimeni să-i o dea, se descurcă și cu degețelul. Acum, ce-o fi mai departe, rămâne de văzut. Eu vă mulțumesc tare, tare, tare mult pentru vizionare. În cazul în care merg comentariile, și sper tare mult să meargă, nu știu ce se întâmplă, uneori merg comentariile, reușește lumea să comenteze un pic, după care se blochează, nu se mai poate comenta. Altă dată nu se poate comenta deloc din start, altă dată se poate comenta, rămân toate comentariile. Deci nu știu să vă spun cum o să fie la acest filmeț, dar în cazul în care se poate comenta, mi-ar plăcea tare mult, dacă aveți copii, dacă ați trecut prin experiențe asemănătoare sau dacă ați trecut prin experiențe diferite, ar fi chiar mai bine, să ne scrieți acolo în comentarii, să vedem și noi ce ați făcut voi. Poate sunt metode care ajută pe alte mame să ajute copiii să renunțe la suzete sau la degețel într-un mod mai blând. Eu vă mulțumesc din suflet pentru vizionare, vă pup și să ne vedem sănătoși, sănătoase în filmulețul următor. Pa!